Cum să nu? Sunt un YouTuber începător. Nu bun, dar începător. Primul lucru, m-am uitat pe YouTube. Cum să dau de 6 diamante într-un villager, de fapt nu, cum să fie un villager lângă un de la, cum se numea, Doamne, junglă, și în villagerul ăla să fie o mină unde să te duci jos și să găsești niște 6 diamante, frații mei, 6 diamante. Am seed-ul la mine în mână pe o foaie scris. Să intrăm din play. Da, lăbă. Nu cred că vreau să ștergă lumea sau advenci și da, mai întâi numele. Cum să uităm noi de nume, frate? A, da, am uitat să mă prezint. Eu sunt Tomo, noul vostru YouTuber, nou pe YouTube. Început o nouă serie și da, în villagerul ăla vrea să mă cațe într-un copac sau nu, vă spun direct. Ok, să scriem questul lui cu mare, frate, Tom. Aici. Nu o să venim să credeți. Feed-ul e direct. Stai așa să-l văd și eu. Să vă iluminăm mai de cameră. Nether. The Nether. Bine, nu trebuie să scrieți. T-H-E, Nether. Scrie direct. N-E-T-H-E-R. Nether. Ăsta e. Tom. Costul lui Tomo, Nether. Așa e. Bun. Dăm Create World. Și o să ne da direct în fața unui villager. Așteptăm numai să fie cărcat. Deja să bag eu. Oh, nu. Acesta și foaia asta într-o pe măsuță de lângă patul meu. Ok, uitați-vă numai. Un villager direct în față. Să fie așa, o clipită. Am setat eu controlul de înainte. Să ce what the fuck? N-am skin-ul pe mine. Um, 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 uh, uh, my skin, custom. Cred că mi-am șters skin-ul. Tu. Ah, Doamne. Așa, questul lui Tom. Bun, acesta e al meu. Cred că trebuie să-mi dau mai ce sonor. Mergem mai bine, da. Acesta, deci aici e jungla, avem și niște cocobins. Acolo e niște copaci. Mai în față tot o junglă. Da. Ăsta e un villager care stă și pe apă. Chestia asta trebuie să fie locuită cumva, să o locuiesc eu între niște episoade. Stai așa, frate, mi-e pe ce, frate, ăla nu poate să se dea jos de acolo, mă? Poate unul nu poate să se dea jos de acolo, dar nu contează. Ok, o casă cu niște cățnea, care cred că o să iau eu. Oh, un crafting table. O lăsăm acolo, nu luăm noi. Noi ne facem propriul nostru de ăla. Deocamdată ne să locăm acest villager. De ce? De fapt, așa. Asta e o fântână, nu vrem să cădem în ea. Am musit. De fucking am musit. Ok, deci am văzut pe YouTube până în final chestia. Uitați, lemn pe jos. Cine pune, frate meu, lemn pe jos? Într-un villager. Ok, am luat foc ceva, habar n-am. Lăsați-mă numai pe pita. Să mor tu, am luat foc. Holy fuck, să mor tu. Help, ajută-mă, frate meu. Deci dacă arde cufărul ăla. Ia, frate, totul. Bă, dați-mi două bucăți de lemn. Bă, fii antenă, stai departe de mine, frate. Închidem la asta. Mai dăm o bucată de lemn. Dă-mă... Așa, lume. Lume, stinge focul, stinge.
Avem un pickaxe, niște de-astea și o pâine. Un pickaxe, exact ce ne trebuia. Bă, fratele meu, ce naibii? Ok, dar mai întâi o să am nevoie de asta. S-o ars, înainte să-l iau eu. Dă-te, frate, de aici. Bă, îmi place rău chestia asta. O să... Deci... Să luăm și cover-ul ăla cu noi. Când o să închei acest videoclip, o să-mi dau creative și... Filmez de câte... 6 minute. Filmez câte 15 minute. Deci o să-mi dau creative și jur, vă promit că o să vă refac tot lucrul ăsta la loc. Vă promit. Nu chiar cum era, dar o să încerc să fac. Uitați-vă gen cartofi, pătatul, dale. Și asta este așa. Dacă dăm de peso mai mic, avem la mai mare? Nu, n-avem de la mai mare. Avem de la lung, frate, cum nebii? Dar vă văd și de la nu, că de peace, că lăsăm așa normal, nu vreau. Ce indita mai lucru. Sau mai mare. Bă, dă-mi încoace. Știi, chierăturile sunt foarte bune. Cred că s-a dus tot. Da. Mersi pentru tot, da. Cred că s-a dus tot. Tot, tot s-a dus, frate, tot. Slavul nenorocitul, frate, da. Avem un Iron Pickaxe, să mă bucur. Ok, hai să mergem într-un copac. Să ne plasăm și noi casa. Să-mi dau creativă la sfârșit videoclipul și o să aveți toată asta din nou refăcută, fără lavă, un loc de lavă o să fie apă. Un loc de lavă o să fie apă. Asta să fiți sigur, de la mine, o să știți, o să aveți asta de la mine. Să facă să se întoarse. Nu trebuie să fie întoarse astea. Dar totuși le luăm. Mersi. Ok, Gromstonul nu o să-l spargem, că nu știu unde e după Gromstonul tot. Pe lângă nu-l spargem, bă, frate, și era un loc chiar foarte frumos, îmi plăcea locul ăsta. Da. Înainte să vină zombii, să ne plasăm la casa asta. La această casă. Care dăm bucata de lemn. Știu câte ceva de Minecraft, dar nu chiar toate. Vorbiesc. Nu vreau să-mi consum eu tot pickaxe-ul pentru călcării de lemn. Ok, cred că casa asta e de-aia cu cărți în ea, da. Ce să faci? Leather, get up to wait for my house. From my home. Cred că aia e casa goală, da. Mai întâi luăm și acest crafting table. Încă am nevoie de el, sau am nevoie de el. Și off camera o să încerc să găsesc niște oi și dă-mi o scar de aici, frate. Dă-mi o treptul de asta, trept. Două, mai bine stop. Distrug virugelul ăsta eu în câteva episoade. Dar nu o să stăm permanent în acest villager. Asta să fii sigur de la mine. Păi cum să mă urcă fratele meu casă când vine eu. Dar n-are cum că sunt pe peaceful. Când o să fie monștri, atunci o să fie cel mai rău lucru pentru ei. Bagă-te. Așa, bagă-te, frate. Așa. Ok, băgăm unde ăsta aici, ce unde... Dăm Hamil, că te implor. Hamil, avem o pâine, că avem o cur. Mi se uită un bzuit în căști. Cred că trebuie să vorbesc puțin mai tare pentru așa ceva. Așa, bagă-te. Să ne ducem mai întâi la mina aia. Nu vreau să-mi crezi chiar atât pickaxe-ul.
Da, filmez deja de 10 minute. Ce mă zice că foarte repede. Am nevoie de niște torțe. Aceasta e mina. Aceasta e fucking mina. Dați-vă căul de la început. Frate, frate, tu vrei să nu-i mai cum? Mersi. Să mergem repede la casa care nu e permanentă. Sau poate invers. Hai mă! Bă, m-am blocat aici. Gata. Să sărim până acasă, să sărim până acasă. Urcă pe scări, că mă nebunești, încă pe scări. Și casa să ne ridice torte, de-aia m-am dus după asta. Fac din tot. Avem noi de tot. Bine, are o torte. Așa că aici nu are nevoie de torte coci. Sau... Lăsă. Să mă duc prin casele la ăștia. Cred că ăștia stau afară din cauza că nu sunt moși. Ok, vreau un copac de la mare, fratele meu. Să-mi fac casă. Da, nu să fie chiar atât de departe, să fie aproape de village. Să vină gen cu drumuleț. Uite. Da, uite-l. Ăla e bun. E bun ăla. E bun, facem aici o curare frumos. Până în sus, nu lasă fi nici mare, nici mediu, e bine. Sau? Bă! Să duce? Asta e curare până? Ok, deci se pare că aici e intrarea în villager. Și stă un copac. Și aici vine direct până la copacul ăsta. Aici e, gata, ăsta e bun. Notăm să știm că am fost pe aici. Ne vom duce pe cărare aceasta. Că suntem boși și vrem noi. Bun, uitați aici și niște pumpkinuri. Nu pumpkinuri. Melon. Uitați cum se cheamă. Am jucat de mult Minecraft. Pe la gen 15 minute. Bă, pe la gen 15 minute e mai mult de filmarea de 15 minute. N-am voie să filmez, deci. O să filmez până la 15 minute. Avem 13 minute și ceva. 35 de secunde.